Salut, eu sunt Ovi și astăzi vom face un unboxing la Kendama Genial cu holderul gratis. Am luat-o de pe Kendama Play și hai să începem cu unboxing-ul. Bun, deci din câte văd am un holder roz, nu-i nimic. Și în cutie mai avem ceva, nu mai este nimic în cutie decât Kendama. Hai să-i dăm jos holderul să vedem. Bravo, Ovi. Așa se. Gata, citați holderul, e roz. Dar nu-i nimica. Da, Kendama cam așa arată. Hai să începem cu unboxing-ul ei. Intră în spec destul de bine. Are ața de 3 degete jumate. Gripul este rubber. În lunar stă bine. Și light-ul stă destul de bine. Spike-ul este de mărime medie. Și hai să dăm și niște tricuri. Și să vă mai zic ceva. Cupele sunt de mărime mică. Dar nu-i nimica. Față de un pro model, tot mă voi descurca cu ea. Raindrops, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, grip the trick, nobody. Call up the gang and they come and get gang. Your river give you a tissue. Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas is savage, ruthless. We got 30s and 100 rounds too. My bitch is bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. Deci, mai vreau să vă zic despre această Kendama, că ața este pe mărgeluță. Și acum am terminat de dat tricurile cu ea și nu s-a lovit deloc. 3 tricuri le-am dat și deloc nu s-a lovit. Bun. Cam atât cu acest tutorial. Doamne, cam atât cu acest unboxing. Eu am fost Ovi, ne revedem data viitoare. Pa!